Bine ați venit la rețeaua de idoli. Deși cred că într-un fel sau altul noi am venit la dumneavoastră. Și fizic, că am venit în garaj. Am zis bine garaj? Cum vrei. Astăzi intră în rețea un român pe care îl recunoaște oricine. A fost sportiv, manager de sportivi, a condus România la 2 olimpiade, a scris și scrie istorie în tenis, domeniu a cărui dezvoltare îi se datorează într-o oarecare măsură. Orice interviu de-a lui Ion Țiriac devine controversat. Mai întotdeauna părerile lui abrazive fac turul presei, ceea ce s-a întâmplat de curând cu opiniile despre descalificarea lui Novak Djokovic de la US Open. Deloc întâmplător, interesul pe care Ion Țiriac îl provoacă, inclusiv la noile generații, se datorează faptului că e bogat. Este primul român care a intrat pe lista Forbes a miliardarilor lumii și rămâne pe locul 2 în topul celor mai bogați sportivi, după legendarul Michael Jordan. Eu vă invit la început să facem un exercițiu de imaginație. Haideți să avem inconștiența de a ne închipui că nu știe nimeni cine sunteți. Vă rog să vă prezentați în câteva idei așa generale. E foarte greu ca numele să și data nașterii. Că în fiecare dimineață când mă scol zău nu știu cine sunt. Dar oglinda... Atâtea am în mână și atâtea am în scris care să le fac în fiecare zi că nu mai știu cine sunt. Deci, asta este. Pe de altă parte... Ce scrie în pașaport? În pașaport scrie Ioan, nu scrie Ion. Ioan. Că de fapt taică mi-a fost Ioan și atunci mi-a făcut și pe mine Ioan. Am încercat la un moment dat să-mi schimb numele, să-l pun pe Ion, dar trebuia să fac atâtea hârțoace încât am renunțat. Deci Ioan Țiriac scrie în pașaport, născut în 39, 1900, nu 1800, 1939, pe 9 mai, la Brașov. Cam atât scrie. Anul acesta, când am plinit 81 de ani, un mare ziar italian titra: Contele Dracula al tenisului s-a născut la Brașov, în România. Italienii au făcut apoi și o caracterizare celui care a câștigat în 1970 turneul de la Roland Garros în proba de dublu alături de Ilie Năstase. Un bizar iubitor al sportului, un manager și un om de afaceri cu viziune. Deținătorul turneului Mutua Madrid Open, românul care face parte dintr-o altă lume, este cel care s-a dedicat tenisului în 1964 și a participat la Jocurile Olimpice de iarnă ca jucător de hockey. Într-adevăr, Ion Țiriac e un personaj despre care vom crede că știm tot, dar despre care va trebui să învățăm că vom afla doar ceea ce îi va scăpa printre rânduri. Și în afară de cetățenia română, mai aveți și alte cetățenii? Nu. N-ați avut niciodată? Nu. Aud copiii ăștia care continuă să facă turul mașinilor astea fabuloase de aici și mă gândesc că mare parte dintre ei știu doar că domnul ăla care a intrat și cu care și-au făcut vreo 2 selfie-uri e doar un om foarte bogat. Cred că unii dintre ei știu că ați făcut și ceva sport, poate că îl cunoașteți pe Ilie Năstase, că v-ați întâlnit cu Nadia, că o știți pe Simona, adică lucruri din astea care pentru ei înseamnă ceva. Dar lumea nu știe, de fapt, cam de pe unde ați pornit și pe unde ați mers până ați ajuns aici. Eu nu cred că, în afară de bunicilor, poate mai știu cine sunt, că restul, nici părinții, nimeni, epoca mea s-a terminat. Păi nu, deocamdată aveți chiar o funcție publică în România. Încă sunteți președintele unei federații sportive din România. Sunteți sau nu sunteți președintele Federației Române de Tenis? Jumătate, adică am spus că îmi fac treaba asta acum 6-7 luni de zile. Am stat ceva mai mult pentru o singură rațiune, pentru că această federație, din păcate, de 4 ani de zile, este ținută pe loc, dintr-un motiv sau altul, motive judiciare, și în 4 ani de zile n-a fost finanțată absolut deloc. Mai mult decât atâta cinste Iașului, patria dumneitale natală. Nu numai Iașu, se pregătește Clujul, înțeleg, se pregătește toată lumea, Timișoara. dar la Iași am fost și se pare că o să fie primii care fac acel centru regional. Ce își propun centrele astea? Deci sunt niște baze sportive care vor putea oferi cazare și terenuri pentru copiii talentați din zonă. Dar vor avea și antrenori care să-i ducă la nivelul următor, pe care poate că părinții nu-l mai pot finanța? Problema nu este numai dacă au antrenori, că se găsesc antrenori. Nu este numai dacă au unde să joace, o să aibă unde să joace. Problema este contextul general, ce se întâmplă și cum se întâmplă. Pentru că noi încercăm așa un portret din ăsta, în fine, superficial să zicem, al Ion Țiriac, să spunem pentru cei care nu știu că ați început, de fapt, sportul, ok, în praful de pe ulița din fața casei de acolo, de la Brașov, și apoi cu hockey, nu? Că ați primit niște patine, ați fost și la Olimpiadă, dacă știu bine, nu? Da, în 64. Am făcut o Olimpiadă, am făcut câteva campionate mondiale, deci am mers cam peste tot. A fost și sportul de echipă care m-a
cucerit mai mult. Tenisul e un sport individual și adevărul este că am renunțat la hockey pentru tenis din rațiuni economice, să spunem așa. Echipa de hockey era greu să pleci peste graniță, nu pleceai peste graniță, n-aveai diurnă, dacă aveai diurnă când veneai înapoi, poate ți-o dădea, poate nu ți-o dădea, dar la tenis îți câștigai banii singur, jucai turneele singur și am recunoscut-o și o recunosc și acum, unul dintre cei doi privilegiați în momentul ăla, foarte greu, nu copiii ăștia, dar și părinților să înțeleagă că pe vremea aia să ai un pașaport era un privilegiu ieșit din comun. Mi-ați povestit la un moment dat, apropo de faptul că nu-i veneați din cea mai înstărită dintre familii, că prima dată când ați văzut ceva ce avea să aflați că înseamnă pâine, era când vedeați un bărbat frumos, care era tatăl dumneavoastră, cum venea undeva după război. Mai țineți minte povestirea? A fost o invenție atunci? Aproape sau? În timpul războiului. Aproape în timpul războiului. Și ținea în mână ceva... 44 aveam 5 ani de zile, da. Care avea o consistență și o culoare pe care nu le știați. Și care era... Atunci veneați pentru prima dată pâine. E adevărat. Asta era... Da, vezi, e foarte greu să vorbești despre aceste treburi, să faci pe cineva să înțeleagă. Dar e important ca oamenii să știe. Că n-ai văzut în viața ta pâine. Aveați câți ani? Asta. Aveam 5 ani, probabil. 5 ani, eram 44-45. Începuse războiul, era aproape toată treaba, iar de la Brașov ne retrăseserăm într-un sat care se numea pe vremea aia Satul Lung, acum se numește Săcele, mi se pare, unde aveam niște rude și stăteam acolo pentru că Brașovul era bombardat în fiecare zi. Iar taică-meu îl luase în armată, se dusese și a avut o permisie care venise într-o zi, și acum închid ochii așa, și văd balta unde eram noi, că nu era un lac, era o baltă destul de mare. Maică mea era însărcinată sau avea-o pe soră mea, nu mai mi-aduc aminte bine, și a venit un om care era un om bine făcut cu el, adică omul 1,87, îmbrăcat în haine militare și avea în brațe această pâine, care am văzut-o și pe urmă a fost prima dată când mi-aduc aminte că aș fi mâncat pâine. Dar uite că am crescut acum, nu mă uit la pâine și mă îngrașă, deci nu mai ating acum. Deci e adevărată povestea cu pâinea. Apropo de istoriile astea, bine, parcă tot de acolo îmi amintesc că îmi istoriseați faptul că la un moment dat, jucându-vă așa prin pământul ăla, care probabil că erau și tranșee, că era undeva tot în timpul războiului, ați găsit ceva ce strălucea și era un lănțișor de aur, e adevărat? Corect, da. Vezi, încă o dată, e foarte greu de făcut pe cineva să înțeleagă că suna sirena, care erau alarmele, și imediat trebuia să fugi în munte. Că noi eram brașoveni și muntele era la 5 minute, 10 minute, fie Tâmpa, fie celălalt deal acolo, care erau înăuntru făcute grote, tranșee pentru această treabă. Iar eu eram totuși un copil mai nestâmpărat, probabil, și mai nu știu cum. Îmi plăcea să văd avioanele care aveau aceleași lumini roșii și albastre și albe și nu știu cum, care era zgomot, trânteau bombe, dar nu fi venit bomba până acolo. Maica mea era ocupată că se născuse sora mea. Și eu, blestemat cum eram, tot scămânea și am găsit un lențișor de aur. A făcut vreodată cineva un documentar despre dumneavoastră? Ilie Năstase îmi spunea la un moment dat, acum vreo 2 ani, că are suferința asta, că nimeni n-a făcut un film adevărat despre el. Dacă n-a făcut nimeni, e păcat. Pentru că dacă cineva merită în acest sport un monument undeva, la intrarea în Wimbledon sau US Open sau Roland Garros, unde vrei, e Ilie Năstase. Ilie Năstase a luat acest sport cu mâna așa, din marchiul oamenilor bogați, din country club, din nu știu ce, și l-a adus poporului. Oamenii nu înțeleg asta acum. El a fost primul om care oamenii veneau să-l vadă pe Ilie Năstase, nu numai tenis. Adică a devenit în tenis un fel de Young Siegfried, cum spuneau nemții, sau Mafalda, tot ce dorești.
Avea toată lumea pe vremea aia rachete de lemn numai. La noi racheta de lemn nu era una făcută pe nu știu unde, ci era făcută la Reghin. Și dacă se rupea, nu prea erau multe de... Pe lângă că dacă se rupea cumva și aveai o rachetă care pe vremea aia un Dunlop sau un Schlesinger erau... Dacă tenisul, când jucam Wimbledon, ne dădea 2 lire pe zi, la care, din păcate, o liră trebuia să o dai unui hotel cu o cameră 2 pe 2 sau 2 pe 3 și dormeam 1 pe pat, 1 sub pat. Astăzi, eu la Madrid, care este încă turneul meu, am premii în 9 zile de aproape 15 milioane de dolari. Deci, un jucător care pierde în primul tur, deci vine, joacă și jumătate din ei pierd în primul tur. Câștigă undeva la vreo 20.000 de dolari. Chiar dacă a primit un wild card și n-a făcut calificări pentru asta. Orice. M-am fi gândit la treaba asta. Ar trebui să-i dau lui Năstase câteva wild card-uri din astea ca să îl mai înstăresc un pic, pentru că altfel nu știu cum rămâne. Dar, e adevărat. Wild card, ne-wild card, ăsta este premiul la primul tur. Iar la Wimbledon, 50.000 de sterline. Totul s-a transformat într-o afacere, totul s-a transformat într-un business, s-a transformat într-o treabă care nu prea mai are nimic comun cu Coubertin și cu Jocurile Olimpice și cu ramura de măslin care o ducem la Atena dintr-un munte în altul. Păi și ce-i de făcut? Lucrurile astea nu se mai pot întoarce de unde au plecat. Sportul este una din puținele activități care are o aplicație de la tânărul de 4-5 ani când deschide ochii până la cel care moare la 100 de ani. Adică este nu numai un exercițiu, nu atât un exercițiu fizic, cât un exercițiu social, aș spune eu, pentru că o societate fără sport, fără exercițiu fizic, e o societate care nu are decât o singură mână, nu le are pe amândouă. Uite să-ți dau un exemplu, că toți suntem aici și ne cunoaștem puțin de mai mulți ani. Când feciorul meu, ăsta mai tânăr, Karim, a plecat de la Monte Carlo, de la liceu, și s-a dus în Statele Unite, unde a intrat imediat la orice liceu vroia, dintre care sunt 2 licee în coasta de est, și el a ales cel care avea o bază sportivă mult mai mare decât un campus, mai mare decât celălalt. După vreo 2 luni m-am dus să văd cum îi merge și am vrut să vorbesc cu profesorul care răspundea de dormitorul lui acolo. Domnul Johnson, îmi aduc aminte că era domnul Johnson, zic, Mr. Johnson, feciorul meu, cum e cu academicul, că asta e altă școală? Mr. Ciria. Și eu îți dau un scris acum că el intră în bracketul ăla, în porțiunea aia, peste 90 de puncte. Și când ai 90 și 93, ai terminat liceul acolo, intri oriunde, la orice Ivy League, Harvard, Stanford, unde vrei. Și am mai devreme. Deci eu nu sunt preocupat, dar nu-mi dau seama cum se acomodează el cu o altă cultură aici, pentru că la noi academicul e numai o treime, 30%, 30%. Stai. Cum adică? 30% e zona academică, performanța școlară, cum ar fi. Eu îți plătesc, matale, 80.000 de dolari pe an ca să-mi dai o treime din asta academică, adică nu-i bagi în cap nimic, ce face? Mr. Tiriac, noi pregătim un tânăr, o tânără pentru viață. Ce sportul? Altă treime? Uite, domnule, sportul. Da, păi asta știu, zic, cam știu. Nu, la noi fiecare elev trebuie să facă 2 ore de sport minimum pe zi și e obligat să facă parte din 2 echipe. După care, a 3-a treime, unde e? A 3-a treime sunt aceste contacte sociale între ei.
Copiii ăștia, mai mult decât la universitate, rămân cu aceste contacte toată viața. Și când unul este președintele lui Bank of America și ălalt e președintele lui Citibank și ălalt e președintele Statelor Unite, tot își aduc aminte și e foarte adevărat. Pentru că Chicago University, 50.000 de studenți, e un pic prea mare. În schimb, Deerfield avea 700 de elevi. Și au rămas împreună. Deci îl pregătește pentru viață. Și asta noi aici nu înțelegem. Nu atâta sportul, dar mișcarea, exercițiu fizic nu ajunge să fie olimpic la chimie, nu, dar la e un fizică. de multe ori e importantă echipa, relația cu colegii ăia care te învață ce înseamnă fair play, ce înseamnă să întinzi mâna să ridici pe ăla care s-a împiedicat. Asta se înțelege mai greu. Te învață și un lucru enorm de mare, sportul. Te învață să pierzi. Trebuie să vorbești despre sport sau sportiv sau sportive în două secvențe. Unu, viața sportivă și viața adevărată care vine după sport. Gimnastele se opresc la 21-22 de ani. Cresc prea repede, cresc prea repede. Jucătorii de tenis la 30, 31, 32 de ani. Excepții sunt. Uite, Serena la 38, Federer și așa mai departe. Dar în a doua viață, dacă cumva lumea te respectă, nu te iubește, că atunci când ești sportiv te iubește toată lumea. Dar după aia, dacă îți câștigi respectul, ai făcut bingo. Ești tot ce vrei, nu știu ce. Însă un copil normal, și eu îi văd pe ai mei, care sunt normal, n-au ales sportul, dar fac sport obligatoriu în fiecare zi. În momentul când termin școala, și eu vorbesc școală, universitate, nu, nici măcar nu vorbesc liceu. Terminați școala și ai cele mai bune note care există în lumea asta. Nu mai contează în ziua aia după ce ai terminat. Pentru că o să sari într-un butoi cu gheață, cu apă înghețată, care se numește viață. Și atunci, ce poți să pui în aplicare? Ce ai învățat în toți ăia, 4, 5, 6, 7, 10, 20 de ani de școală și câtă creativitate ai sau ai cumva norocul să faci ceea ce îți place, nu ce trebuie să faci absolut? Iar unul dintre cele mai mari privilegii în viața asta este să ai dreptul să alegi. În era computerizată a clasamentului ATP, care figurează din 1973 încoace, cea mai bună poziție a lui Ion Țiriac a fost 55. Înainte de asta, când ierarhia se făcea doar la final de an, Țiriac a fost chiar și pe locul 8. A câștigat 3 titluri la simplu, dar cele mai bune performanțe le-a avut la dublu, unde are în palmares numai puțin de 22 de titluri alături de Guillermo Vilas și Ilie Năstase. Lumea o să zică, ce îmi spune mie acum Ion Țiriac? El e privilegiat, își permite orice, poate alege să facă ce vrea, poate alege să colecționeze mașini sau avioane sau oameni sau, nu știu, turnee de tenis în toate capitalele Europei, că dacă ați vrea, nu cred că ar fi imposibil. Poate nu acum că e pandemia asta la orizont. Dar, în principiu, zici că la momentul ăsta, idolul pe care îl avem acum în ramă, chiar poate. A muncit 60 de ani, și la momentul ăsta poate. Dar a fost un moment în care ați pierdut, apropo de faptul că sportul te învață să pierzi. Ați pierdut 3 finale de Cupa Davis? Bine, ați câștigat Roland Garrosul, dar ați pierdut 3 finale de Cupa Davis. O pierzi pe una, o pierzi pe doua. Eu nu știu cum ați rămas prieten cu Ilie. Ăla e dezastru vieții mele de sportiv. Și asta trebuie să o accept. Asta este, n-am ce să fac. Am fost acolo, de 2 ori le-am pierdut eu, nu numai Năstase, pentru că în 2 ocazii am pierdut meciul care trebuia să-l câștig în 5 seturi și cu Stan Smith la București și cu Fröhling în Statele Unite. Dar asta e situația. Pe de altă parte, nu e chiar atât de rău, pentru că am ajuns în finală de Cupă Davis. Adică o țară care pe harta lumii nu conta la tenis în momentele alea. Și am pornit de la 0 la infinit,
Am ajuns de 3 ori în finală, eram cineva în toată lumea asta, Năstase a schimbat sportul tenis, eu am ajuns de 2 ori în primii 10 în lume și la simplu, am fost cu el numărul 1 la dublu, deci m-am împlinit în treaba aia. Am avut mai mult noroc în viața a doua? Nu știu. Din păcate, eu n-am avut talentul nici lui Ilie Năstase, nici lui Halep, nici lui Nadia sau lui Gică Hagi. Și atunci a trebuit să muncesc de 2 ori atâta. Probabil că Nadia m-ar contrazice. Ea zice că a muncit mai mult ca mine și cu talentul care îl avea. Și dacă întâlnești treaba asta, că ți-a dat și maică-ta și Sfântul Petru și toată lumea și talent. Dar uitați-vă și la Nadia și la Hagi, nu s-a oprit. Ar putea ușor să stea cu burta la soare pe câte o plajă, fie că e Constanța, fie că e California, dar nu s-a oprit niciunul. Atenție, e un cuvânt și în limba română care se numește pasiune. Măi, Nadia, băi, la ăla îți mai dădea câte o palmă ție când aveai 5 ani, 6 ani, 7 ani? Îți iriac. Eu trebuia să stau 6 ore pe bară. Ce putea ăla să-mi facă să stau eu 6 ore pe bară? Mie îmi trebuia să stau 6 ore pe bară, să fiu sigur că pe bara aia fac exact ce trebuie să fac, când trebuie să fac, cum trebuie să fac și așa mai departe. Pe urmă, aceste personalități, pentru că sunt 2 treburi diferite. Domnul Gheorghe Hagi a rămas în sport și a făcut în România o treabă care este absolut normală, logică, necesară ca apa în deșert, dar din păcate e aproape, nu singur, dar unicat în sportul lui și a făcut această școală în care, uite, că a câștigat campionatul național cu niște copilași făcuți de el. Pe de altă parte, Nadia a devenit o personalitate atât de internațională încât și astăzi, 76, a fost alaltăieri? Nu. A fost 76 când a câștigat. Dă-ți seama că oriunde te duci cu Nadia, când spui Nadia Comăneni, face și se oprește toată lumea. Ilie Năstase, dacă mâine dimineață se duce pe Champs-Élysées la Paris, cu tot respectul pentru Sampras sau cu tot respectul pentru Connors, toată lumea îl cunoaște pe Ilie. Și acum, la câți ani are? Vreo 90, 100 sau așa arată. Să fie primit. Dar asta este. Fiecare sportiv, Irina, își trăiește viața cum crede, în special în viața a doua. Unii se dedică sportului care i-au făcut puși în vârful lumii, sau alții încep alte treburi. Și atunci, dacă... Pe Ilie l-am văzut oarecum mulțumit. L-ați ajutat și a început cumva să facă treabă cu Academia lui de care de adrese, Ilie este cel mai inteligent om din lumea asta. Arată și mie pe cineva la 75 de ani care n-a muncit o zi în toată viața. Și e fericit și muncește nu știu ce. Ilie pe teren n-a muncit, la antrenament n-a muncit, însă era atât de pasionat încât îl lăsai să joace o oră, nu juca o oră, juca 5. Și când termina cu tenisul, începea să joace fotbal. Și când termina cu fotbalul, începea... Și pe urmă a avut darul ăsta de undeva, de unde o fi fost, că orice îl puneai să facă în sport, în al doilea moment era non plus ultra. Eu l-am pus pe patine prima dată și după 5 minute fugea după mine. Eram jucător de hockey, domnule, nu eram... Am pus pe schiuri odată, a intrat în gard pentru că n-a știut cum să se oprească, dar de sus până jos a venit fără scadă. Deci există oameni de talia asta, există oameni de talia lui Halep, care la o vârstă extraordinar de tânără a avut un curaj enorm să-și facă operația care și-a făcut-o și uite, a ajuns numărul 1 în lume. Peste tot în lumea asta, Halep, oriunde se duce, ridică cele 3 culori. Bravo ei și mulțumesc. De exemplu, eu, pe mine m-am plinit extraordinar pentru că mi-a fost singura româncă sau singurul român care a câștigat Wimbledon-ul. Năstase a fost acolo de 2 ori în finală, nu l-a câștigat, iar fata asta să câștige Wimbledon-ul, cum l-a câștigat? Nu numai că l-a câștigat. Bine, a făcut bijuteria aia de meci care e școală, da. Asta nu se mai întâmplă, poate să mai joace încă 50 de ani. Deci
Ați simțit asta ca pe o performanță fabuloasă, mai ceva decât Roland Garrosul. Atenție! Ați și povestit de fapt că l-ați avut pe Goran Ivanisevic, Bravo, pe care... bravo! Nu, mi-am făcut temele, Dacă să știți eu. Bravo ție! Care după ce... Dar să spunem lumii. Dacă poți să îl crezi, antrenați atunci pe Ivanisevic, da? Finală de Wimbledon. Goran după ce aici, luase... senzațional, nu știu ce. Are umărul rupt. Zic, bă, ce faci? Te operezi? Zice, doamne, o să mă duc să mă operez sau mă las. Sau mă operez sau mă las, că nu mai pot cu umărul, nu știu ce. Da, m-aș duce la Wimbledon, că mi-au dat ăștia wild card. Nu intra pe tablou pentru că nu eram primii 128 din lume. Și câștigă Wimbledonul cu umărul rupt. Cum e posibil? Halep a început Wimbledonul foarte, foarte modest. Dar de ce v-ați dus totuși să o vedeți acolo? Adică ați simțit că vreți... Asta e bună. Nu, dar puteți să o nu vă româncă duceți. în finală la Wimbledon, care nu este la finală, viața dar mea. ați fost de la început? Păi am fost primul tur, al doilea tur, am fost acolo, eu am privilegiu, dacă vrei, din nou să fiu invitat în fiecare an o zi în loja regală și atunci, bineînțeles că îmi plătesc tributul. Dar am fost acolo, am văzut turul 1, turul 2, modest. După aia a început să joace mai bine, din când în când mai vorbeam. Ați plecat, n-ați stat la telefon. Nu, păi n-am eu timp să stau 14 zile în același loc. N-am mai stat de 60 de ani în același loc 14 zile. Și după aia am spus că dacă ajungem în finală, mă duc și m-am dus. Nu sunteți superstițios? Nu v-ați gândit că o să aveți o mare dezamăgire? Adică te gândești exact. Da. E clar că vă doreați foarte tare să câștige. Finală de Wimbledon e finală de Wimbledon. După care, având în vedere că juca și cu acest monstru care se numește acest monstru sacru, da, al tenisului. Termen pozitiv, nu asta, considerând rezultatele. Încerc să controlez ce spuneți, că mi-e frică când vorbiți despre Serena. Nu mi-era clar exact ce se întâmplă și era o treabă matematică. La vârsta asta și la greutatea care o are acum, nu se deplasează atât de ușor cât se deplasa acum 15 ani. Sunteți răutăcios, ați fost foarte misogin de fiecare dată când ați judecat-o pe Serena. De ce? Pentru că e, în fine, într-un mic război așa, public cu Ilie? Nu. Nu. Serena a fost o jucătoare senzațională, dar care avea puțină decență, s-a retrage. Din toate punctele de vedere. Serena not to be rushed, a little slow out of the dressing room today and to the coin toss. Simona are o singură problemă mare. Fizicul Simonei a fost făcut la 13, 14, 15, 16 ani. Și acolo, în loc să joace 3, 4, 5, 6 ore pe zi, ea juca o oră cu talentul care îl avea, că așa vrea antrenorul, așa o punea cine o punea să joace și așa este. Deci fizicul ei este un fizic perfect, dar totuși se rupe prea des. Numărul 1. Numărul 2. De ce? Pentru că aici Simona e mult, mult mai tare decât fizicul. Și atunci vrea mereu mai mult decât îi poate da fizicul. În condițiile în care a apărut această generație de jucătoare, care au toate peste 1,75 m, sunt puternice? Peste 1,85 m, poate, nu 75. Peste 1,78 m, sigur. Da, e incredibil ce generație... Ai spune că nu sunt pentru tenis. Tenisul s-a schimbat. Animalul s-a schimbat enorm. Dacă pe vremea mea Roscoe Tanner servea cu 175 de km la oră cu racheta de lemn și atâtica și mingea aia care era îmbrăcată în lână, nu în nylon, în plastic, Serena încă servește acum cu 210. Halep e una dintre cele mai talentate jucătoare care eu am văzut în viața. Și nu spuneți asta pentru că e româncă și că vă e drag de ea, cum ne e nouă tuturor. Păi, cui nu e drag de Halep? Halep e a noastră, asta este, ce vrei să facem. Nu are 1,80, are 1 și un pic, are de toate ce trebuie și și-a făcut singură poziția care e astăzi, nu i-a făcut-o nimeni. Game
Ce părere aveți de disperarea asta a părinților, care a apărut acum, mai ales de când fenomenul Simona e explodat? Știu părinți care s-au mutat pentru că își permit, nu oameni foarte bogați, medici să spunem, care s-au mutat în Franța doar ca să meargă copiii lor la Muratorul la Academie, de exemplu. Adică iau decizii din astea absolut... Știu părinți care s-au mutat în Constanța, pentru că li se pare că școala aia care l-a scos pe Tecău, care a scos-o pe Halep... Dar pe Andreescu, știi? Ei. Care s-a mutat puțin de la Pitești, mi se pare, în Canada și îți câștigă US Open-ul. Pentru că la Pitești, acum, în era modernă, după 90, n-a avut mingi de tenis sau n-a avut turnee sau n-a avut... Și atunci ne uităm cu toți în oglindă și spunem ce am păcătuit oare. La Sydney, cu 3 zile înainte de sfârșitul Olimpiadei, eram a 6-a, 7-a națiune din lume, cu un buget de $300.000 de dolari în anul 99. Sydney a fost în 2000. Care bugetul ăla l-avea în Germania pe o zi. Și acolo. Dar a fost moștenire din era trecută. Iar noi ăștia suntem. Iar astăzi suntem cei cu 0,020 și nu știu cât la sută pentru sport, care este inuman. Problema este de responsabilizare chiar a profesorului de sport de la prima oră de sport a copilului. Bravo. Nu mai avem această pasiune la ora de sport, nu mai avem Spartachiada, nu mai avem aia de la sate. La sport copiii fac ce vor, își iau 2 palete, joacă badminton și dacă vor trag la coș. În rest, nu-i pune nimeni să facă mare lucru. În marea majoritate a cazurilor, nu vreau să generalizez. Dacă n-au scutire medicală. Au pierdut atunci ai noștri. Dar nu credem că trebuie să pierdem mult timp pentru a-i convinge pe cei care nu înțeleg ce e extraordinar, ce e feeric într-o finală de Cupă Davis desfășurată sub ochii noștri, urmărită cu inimile copleșite de emoții. Dacă sunt unii care nu ne înțeleg exaltarea, prea bine, să rămână reci, realiști, logici și neînțelegători. Sunt semeni de-ai noștri cărora le lipsește o dimensiune a vieții. Puterea de a pricepe clipa de bază, clipa extraordinară. Ferice de noi, exaltații, cei care găsim basmul și în afara basmelor, cei care putem descoperi feeria nu pe tărâmuri inventate, ci pe un teren de tenis. Domnul Țiriac, ajungi să acumulezi, da, într-o viață de om niște fonduri care îți permit să lași ceva în urmă, da? Lași o colecție de mașini, lași un patinoar, lași o sală de gimnastică care se numește Nadia Mâneci. Îi dai o șansă Simonei Halep să joace tenis în condiții onorabile. Ce misiune mai poți avea să o duci până la capăt? Ați făcut un cămin de copil, mai aveți la Brașov. Sora mea, după 20 de ani, a spus că este distrusă pentru că din 100 de copii, 2 au ajuns la pușcărie. 28 la universități, restul toți cu meserie, cu nu știu ce. Care se întâmplă și într-o familie de 3 sau de 2, că mai e unul în fel și altul. Și atunci a transformat tot în sate bătrâni. Și asta sunt 11 case, acum au lifturi, pentru că așa e legea, nu știu ce, și s-a transformat într-un azil din acesta pentru oameni mai sărăcuți care nu au posibilitatea. Pe care îi îngrijiți pe... Păi, e o lege. Asta trebuie făcută. Dar, venind înapoi, da, vezi, mie mi-e foarte greu și asta spune mama copiilor mei. Ce băi, Țiriac, tu în viața ta nu o să te dezlipești de pământ, orice ai face. Și e adevărat. Cred că a fost un ziarist bun, știe ce să vă zic. Nu am treaba asta, stau cu picioarele pe pământ, știu exact cine sunt, știu de unde am venit și sper să știu și unde mă duc. Dar ce vreau să spun este că am avut probabil și mai mult noroc decât alții, dar cu mâinile am făcut de la zero la ce am făcut până astăzi. Ce regrete aveți, domnul Țiriac? Trebuie să aveți. Nu foarte multe. Regret că n-am avut mai mult timp ca să-mi fac o familie, să steau cu ei și eu din când în când și așa mai departe. În rest, nu le prea am eu cu regretele. Întrebarea e alta. Nu că te naști din nou, dar ai din nou 15 ani. Ce ai face? Zău că n-aș face multe treburi diferite.
Probabil că ai puțin mai multă minte la o vârstă mai înaintată, ai alte viziuni, vezi lumea în alte feluri și așa mai departe, dar vorbim cu Ilie, că vorbiți de Ilie mereu, spune, bă, Țiriac, niciunul dintre ăștia n-au jumate din viața care am avut-o noi. Și e adevărat, e adevărat. Vii cu trenul 24 de ore și unul dormea la plasă, cum se spunea pe vremea aia, unul dormea sub bancă, pentru că ne chemase cu o săptămână înainte să jucăm Cupa Davis. Dar bani de tren nu ne-au dat. Și se întâmplase că săptămâna aia jucasem și prost și nu ne dăduse aia $50 care trebuia să ne dea. Dar totuși am venit. Când ne antrenam și făceam, la sfârșitul, Ilie, scoate banii. Bă, Țiriac, tu știi că eu n-am bani, nu știu ce. Banii pentru? Pentru masa de seară. Eram 10, toți. Foarte curios, noi eram divizați. Noi latinii, francezii, spaniolii, italienii, noi românii și Vilas argentinianul eram acolo. Și eu eram papa la ei, că eram cel mai în vârstă. Tu joci cu ăsta, tu te antrenezi cu ăla, tu faci asta, tu faci aia. Asta se întâmpla unde? Iar în lume. În fiecare zi eram în altă țară să jucăm turneul ăla sau ăla sau ăla. Dar nu vă aducea nimeni nici prosopul, nici sticla cu apă. Știu că nici n-aveați scaune la un moment dat. N-aveați unde să stați, nu? Între gemuri. Nu înțeleg nici în ziua de astăzi, dar să nu intrăm în bucătăria treburilor de astăzi. Iar când adunam toți ăia care aveam $1, $1,50, $1 sau un franc sau ce aveam, nu știu ce, de câte pizze avem bani? De 5 pizze. Cât suntem? 12. Mâncam 5 pizze, le împărțeam împreună și a doua zi iar ne antrenam împreună. Mă, Ilie, cât s-a dat ție? Și păi, Țiriac, eu cred că am luat, când am câștigat Roland Garrosul, vreo 12.000. E senil, că nu i-a luat. A luat vreo 2.000, 3.000. Încă în anul ăla, cu 5 ani după ce era Open-ul. Iar când am câștigat dublu, el minte. Zice că ne-a dat $500. Nu e adevărat. Ne-a dat, mi se pare mie, 500 de franci, care erau $100. Dar erau alte vremuri. Și altă treabă. Și cine a adus banii ăștia? Televiziunea? Adică popularitatea asta și banii și sponsori au venit de aici, nu? Toată treaba a venit de la cerere și ofertă, care e o treabă foarte simplă în tot ce se numește adică gurile rele spun că sunteți unul dintre artizanii faptului că tenisul și că sportul a devenit atât de Atenție, atenție. Tenisul este totuși al doilea sport în Europa. După fotbal e tenis. Al doilea sport în Sud-America, al doilea sport în Asia, sau dacă nu e primul, numai în Statele Unite e cam al 5-lea. Baseball, basketball, fotbal american și așa mai departe. După care, tenisul este sportul perfect pentru publicitate. Cu o cameră. Dumneata ești de la televiziune, mi se pare, nu? De parcă, da. Cu o cameră. Ai 2 jucători, ai tot terenul cu publicitatea în jur, ai mingea și rachetele. Și asta câteva sute de ore în săptămâna aia, care se duc în 200 de țări. Un turneu ca cel de la Madrid are în publicitate undeva la 650 de milioane de dolari pe an. 200 de țări, 190 de țări, în care sunt 5-6 ore pe zi. Cât face publicitatea aia care este împrejur? Și atunci, cu cât vinzi, cum vinzi și așa mai departe, sunt treburi diferite. Păi și atunci tu, ca proprietar, când faci un turneu la Madrid... În 2002, Nadal avea 15 ani. M-a rugat Santana, care e generația noastră, te rog frumos, dă-i ăsta un wild card, e bun, e junior. Deci nu l-ați făcut când ei erau sus? Nu mi s-a părut și eram vândut cu 2 săptămâni înainte. Nu. Eu am știut că Spania, turneul în 2002, s-a mutat de la Stuttgart la Madrid. Iar era treaba cea mai logică din lume, pentru că Spania avusese atâția campioni de Grand Slam și nu știu ce, că lumea toată la un loc. Deci nu e vorba de Muguruza și nu e vorba de local. Deci era înainte de generația lor. E vorba de sport. Iar spaniolii sunt un popor enorm
Iar sportul este una din priorități. Ce mai vorbim? Uită-te peste graniță la noi, la Nenea Victor. Când îți dă forfeu o Serena sau se enervează, nu știu, Djokovic sau Federer decide că trebuie să-și ia pauză, tu ce faci ca proprietar? Adică astea nu sunt niște absențe foarte în momentul în care importante? Federer se oprește de jucat, face exact ce ai făcut acum 50 de ani când s-a oprit Laver, sau când s-a oprit Connors, sau când s-a oprit Newcomb, sau când s-a oprit oricine vrei. Mereu am zis, e adevărat că acest trio este complet ieșit din comun. Pe de altă parte, o egalitate așa de mare la fete n-a fost niciodată. De valoare. Mereu ai avut o Ștefi Graf, mereu ai avut o Navratilova, mereu ai avut o Williams sau alta. Acum sunt mult mai egale. Sunt 5-6 fete care au câștigat ultimele 10 Grand Slam-uri. Adică uită Grand Slam-ul adevărat. Grand Slam adevărat se numește acel jucător sau jucătoare, Ștefi Graf sau Laver, nimeni altcineva până acum, care câștigă toate cele 4 Grand Slam-uri în același an. Iar ultimul a fost Laver, care eu l-am avut aici în buzunar anul. La Roland Garros am fost singurul amator. Ceilalți toți 7 erau profesioniști, iar eu l-am avut pe Laver 2-0 în buzunar în sfertul de final. Și am pierdut-o și pe aia. Deci eu spun numai ce am pierdut, ce am câștigat e mai greu. Pentru că ați spus puțin mai devreme, adică când am început emisiunea, că n-a durat mult, că ce te învață sportul foarte bine e să pierzi. Știți să pierzi? Nu știu să pierd, accept să pierd. Numai un nebun n-ar accepta să aibă și pierderi. Le accept și mi le asum. Ion Țiriac va continua să nu răspundă la multe dintre întrebări sau să le pareze, cum l-a învățat jocul de tenis să o facă. E naiv să crezi că va răspunde cuiva vreodată cum a făcut primul milion sau, în cazul lui, primul miliard. Pe de altă parte, însă, pentru mulți, Ion Țiriac va continua să rămână un excentric, care continuă la 81 de ani să colecționeze proprietăți, mașini, avioane sau personalități cu care merge la vânătoare. Cu toate astea, Ion Țiriac are o calitate incontestabilă. De foarte multă vreme continuă să pună pe masă, ca temă publică, în discuție, ceva ce nouă ni se pare că trebuie tratat la diverse. E vorba despre sport. La 81 de ani și la o avere pe care e greu să o mai contorizăm, Ion Țiriac este încă președintele uneia dintre federațiile române de sport. E vorba de Federația Română de Tenis. Ce îi mai doriți Simonei Halep? Să fie mai bună mâine decât a fost ieri. Ceea ce vă dorim și dumneavoastră. Mulțumesc frumos! Să rămână, mulțumesc! Îmi mențin părerea, tenisul este unul din cele mai complete sporturi. Are de toate, are mișcare, are execuții, are tehnică, are tactică și este iubit la orice vârstă. O să vedeți deseori pe teren bunicul jucând cu nepotul sau tatăl jucând cu fiica. În general, antrenorii de tenis își împing întotdeauna copiii la o activitate fără a avea pretenția ca ei să devină neapărat campioni. Tenisul și din punct de vedere profilactic este un sport perfect. Îți oferă momente de destindere, momente în care uiți de toată munca anterioară, te destinzi într-un mod activ. Primește Năstase. Și volei hotărător al lui Smith. Țiriac la retur și Năstase în mijlocul terenului. De data aceasta Van Dillen termină punctul. Aș dori celor care au urmărit ciclul nostru să progreseze cât mai repede. Și poate dintre ei, în anii care urmează, unul va câștiga marele premiu, iar alții vor forma o nouă echipă de Cupă Davis, care de data aceasta ar putea să o câștige. Deci vă doresc succes tuturor!